Și am revenit. Am mai luat încă ceva de viață. Am mai făcut un kill. Și aproape câștigăm. Nu credeam că o să fie chiar 3 părți. Dar, na. Am level 16. Am ultimata la 3. Este mai șmecher. Nu stai să văd. Aia, a omorât ăsta. Mamă, fugi, mitică. Că ăștia mă omoară dacă spun toți. Așa, i-am furat kill. Așa. Și am revenit. Puțină pauză nu strică. Du-te, bă, mitică. Deci cu atâta HP mai rămas. O secundă dacă mai rămâneam viu. Na, de acum. E soarta. Mamă, ce șmecher e ăsta. Să mă uit ce obiecte are. Wow, are numai de atac. Dar de viață nimic aud. Și are și level 18. Bun, ia ce scor are. 11 cu 7. Bun. Iar s-a regenerat inhibitor. No. Cred că îmi cumpăr chestia asta. Așa, mai opresc puțin filmarea până ajung în celălalt capăt. Așa, și am revenit. Deja bătem și Nexul. Am level 18 maxim. Și am mai făcut un kill. Trundle, ai, băi, deci mai făceam un kill. Și cam atât a fost pentru azi. Na, ceau!